Bun, salutare oameni buni. Suntem într-un unghi pe care eu personal nu-l agrez deloc, pentru că am vrut să filmăm dincolo unde era masă, așa că filmăm aici unde n-avem masă. Și n-avem unde să ne punem paharele și o să dăm jos cu ele după ce le punem pe jos. Voi ce ați mai făcut? Am descoperit podeaua. Și am luat vin și n-avem tirbușon, că vreau să bem vin în loc de apă. De fapt, fuck it, ăsta e vin. N-aveți de unde să știți. Vin. Da, am fost în turneu. Suntem în Oradea acum, din păcate. Pentru Oradea. Pentru Oradea. Un mic turn of phrase. Și așteptăm pizza. Da, puteți să aveți voie să ziceți și voi chestii. Chiar n-am. Eu nu vreau să adresez că sunt cămașă cu pantaloni de trei. Asta o să fie intervenția mea. Și eu Așa vreau ai să zic că în bucătărie, dacă am fi filmat, ar fi fost foarte inconfortabil pentru toți, pentru că e masa mică și am fi stat pe scaun în loc de canapea. Și asta e pentru oamenii care au zis că vor să ne vadă fețele, că nu ne-au văzut Exact. fața. Că acum ne vedeți fața. Și acum ne uităm în cameră ca niște psihopați așa. Păi am putea să ne uităm și unii la alții noi și voi în cameră ca psihopații și mă rog. Și în calitatea podcastului ăsta se reflectă faptul că n-am putut deschide vinul. Vreau să... Da. Nu înțeleg. Și n-am putut nici să împing. Nici eu vreau să știu dacă Paul a fost așa și la show. Nu mă. Doar că confortabil. Vreau să știu dacă Paul a fost așa la show sau s-a schimbat în cămașă când a ajuns acasă. Da, asta e cămașa din nou. Că la show a fost în full training și acum a ajuns acasă. dacă ai rupt un pantalon de training, mă las de stand-up. Cine povestește Paul, cum am... zi că rupt un pantalon de training. Cine povestește cum am ajuns la local? Cum am fost ratați? Da. Ai de capul meu. Dar nu, asta trebuie să intre natural în discuție, că așa nu pot zic. Și acum povestea despre să vă povestim. Una dintre poveștile în care am fost toți ratați. Să stați jos. Puneți-vă jos un pic și luați-vă un pahar de vin. Costi. Bă, n-am cum să povestesc asta fără să o termin cu trebuia să fiți acolo. Da, bă, dar nu mi se pare nimic. Da, dar pe de altă parte, acum dacă nu mai povestim, nu o să aflați niciodată cum am ajuns. Da. Și cum am fost ratat. Pot să rezum eu 4 cuvinte, ne-am uitat chestiile. Asta e De 3 ori. Da, ne-am uitat chestiile de 3 ori. Ne-am uitat lucrurile, ne-am dat seama când am ajuns la locație, ne-am întors înapoi o parte dintre noi, nu aia care aveau cheia. Da. După care am ajuns până aici, am luat chestiile care erau în mașină, am aflat că nu avem cheia ca să luăm chestiile care erau în apartament, nu trebuiau să fie în apartament. Costi. Știi cum o să dau nume la podcastul ăsta? Iar. La episodul ăsta, terapie de grup. Efectiv, ăsta e vibe-ul. Da, eu nu zic că trebuie să învinuim pe cineva, pentru că niciunul nu ne-am gândit să luăm chestiile înainte să ajungem la locație. Și Alexandra s-a gândit să ne spună, dar s-a gândit, bă, n-are cum să nu se fi gândit la asta. Să pui aici, Alexandra e prietena mea, pui aici o poză cu ea dacă reușești să găsești. Că n-are. Merge la altă școală, prietena. Dar ea ești cu noi. Și n-are Facebook. E în alt podcast. În alt podcast. În Canada. Da. În Ungaria. Da. De asta vreau să zic că alea au fost la modul, ați luat lucrurile, nu? Adică nu... Și Paul care o ales să meargă la local, nu la el e cheia de la cazare. Evident că nu la el e cheia. V-ați gândit la asta, nu? Dar nu Paul o ales, eu l-am ales asta pe Paul să meargă. Paul a da, fost ales. Chestia culmea e că... Eu credeam că avem tot acolo și de-aia n-am pus în Da, nu, că trebuia toate să fie în mașină, teoretic. Nu mă, am crezut că la local avem tot ce că avem tot ce ne trebuie, bă. Da, asta era chestia, că în mașină aveam o parte din chestii, mai puțin Giozanu pe care l-am dus sus și n-aveam cheile pentru că, hai să fim serioși, nu sunt genul de om la care să-i lași cheia. Asta așa, nu că am fost super de acord cu faptul că Paul are cheia, n-am fost de acord cu faptul că nu ne-am gândit și l-am lăsat E ok pe Paul că Paul avea cheia, nu era ok că noi nu l-aveam pe Paul. Exact, trebuia să-l avem pe Paul. Da. Bă, eu dacă aș fi auzit povestea asta, nu cred că aș fi înțeles. Eu m-am plictisit deja. Eu voiam să te întreb, Paul, unde ai mai văzut tu oricum local care să aibă, de exemplu, spotlight? Cum ne ducem noi peste tot, că nu sunet mai alt. Care nu-i de jos. Da. Dragul meu, George. Vreau să adresez... Când mai duc eu mai... Când ai mai câștigat un roast battle, te duci și în locuri care au ele reflector. Da. Vreau să ies un pic din această zonă de inside talk și să adresez un subiect de actualitate. A fost Dragoș Stan la Omor. Acum, vreți să ne dați cu părerea, vreți să ne dăm cu părerea fără să fi văzut niciunul? Oh my god, da, hai să facem Hai să ne dăm cu părerea fără să fi văzut niciunul. Am râs. La ora actuală n-am văzut.
Da, am râs foarte bine. De ce am început eu? Mi-a plăcut foarte mult de juratul invitat special. Vai, ce bun Da. a fost, da, și reacția lui, A bă. fost foarte bună, în special faza aia de la minutul 3. Da, ai văzut cum s-a îmbrăcat Delia? Bă, da, mai Bă, cum îi fiți vine, lady. cum vine cu din alea? Incredibil. Dați pe bune. Un... ce? Ce? Ziceți ceva pe bune, amuzant. Sau... Asta trebuia să facem. Păi nu. Asta minutul 3 și... Ah. Paul, tu ne-ai muit acum? Da? Da! Plin. Mi-a plăcut foarte mult glumele lui Dragoș. Au fost ok. Cea cu curentul rupt, în mod special la publicul ăla. Dar nu e amuzant în sine ce zicem, e amuzant faptul că dacă oamenii au văzut și ne-au dându-ne cu părere, aș da seama cât de off suntem, ei știind că noi n-am văzut. Da, le-am spus și nu mai... Le-am spus deja că... Era tare să nu le spune, să ne dăm... Păi Și da, așa să nu era vedem amuzant, după așa aia- doar părea că greșeam. Da. Da, Ce zic? Paul, Dați-vă. Paul Se vede că sunt Paul doar e hater, înfometat. dar nu. nu are firmă de Nu sunt consultanță eu pe cât ce de e fac. amuzant și ce nu e amuzant și nu, dă faliment. Nu Și eu vreau să zic că podcastul ăsta mi se pare foarte fain pentru că cel mai mare hater al nostru e în podcast. Efectiv cu noi aici. Dacă ne lăsăm de el, Paul așa o să se bucure. Nu mă bucur, da. Nici nu mă întristez. Nu că asta ar implica sentimente. Da, ceea o să fiu ce- în starea mea neutră, naturală. Asta o să fie pe Patreon. Dacă ne faci. Eu aș face Patreon numai ca să vedem unde să punem episodul ăsta Ăsta e episodul ăla bun. pentru că să merte Dumnezeu, dar Bă, dar pe ce dracu să mai facem aveți subiecte gata? actuale de actualitate. Bă, Nu. suntem Bă, în dar turneu, spuneți suntem de obosiți, show. nu ne-au venit pizza, avem show mâine la Timișoara, 2. Nu o să-l punem. Nu o să-l mâine, pune deci mâine. Evident că nu. Atunci am avut show. Avem duminică în atelier. Avem Da, show duminică luni, sau luni. luni, în 2 show. Deci cine se uită nu mai înțelege nimica. Hai să resetăm Avem momentumul. Luni 28 februarie, Luna actuală. care e fix ultima zi din lună. Mhm. Din Ca când în când. dacă am bisect. 2022 Ambisect. Scrieți în comentarii dacă 22 ani, 2022. Nu? Ni s-a zis deja din regie că nu, deci nu mai e nicio rost. Lăsați atunci. Nu, atunci dați-i pace. Crezi că e vina canapelei? Dacă eram în bucătărie Da, acum 100%. rupeam și aveam 100% e vina canapelei. E definitiv canapea. Nu e oboseala turneul și faptul că nu a ajuns încă pizza. Nici nu pun la îndoială că e vina canapelei. Pentru că nu ne privim față în față. Cum să ai o conversație? Eu mă uit acum la bibelouri și Costi, la poți vin. să te întoarceți. Exact. Dar nu e natural să te uiți așa la oameni. Nu e ce a vrut Dumnezeu. Paul, cum e natural să te uiți la oameni? La Zic că fix tu pe el ești ți-ai găsit să-l uitat. întrebi. Nu știu, doar vreau să schimb melodia de la... pe care urc. Ah, ce Mi-a- Și bine. eu vreau să schimb Mi-a melodia pe plăcut care Ce o mă Realize de la Tupac. All Eyes on Me. Și pe aia vrei Care mi se să... pare... Care a pus acum în club? Da. O Pe care? Da. O să foșnesc Pe aia acum. vezi că îți comentează Adrian Nicolae după aia în comentarii acolo că... Vreau să zic că... Bă, dar scuze, am și eu avut vreau o să pro- schimb, că mi se pare nașpa că, nu știu, Da, nu ești deja deloc de un piesa an aia. jumate, Eu bă, cred că am de Mai ales după ce urci pe scenă și Bă, spui eu. Asta vreau să zic, George, tu urci pe piesă cu porcule, da, ești un porc. Și apoi urci pe scenă și prima chestie pe care o zici e că te enervează că trebuie să-ți împăturești frumos hainele. și zic, bună seara, aplaudați-l din nou Da, pe bună prietenul seara. meu drag, Tudor Costina. Da, și apoi cum... Da. De-aia zic. Bă, dar Băi, nu e foarte o tu mai piesa zis- ta. o mai Poate, zis nu e și- la, poate o tot zis mai e și amuzantă Tibi. discrepanța. Au zis și Tibi Codorean că urcăm pe gangsta rap, nu știu ce, și după aia vine Paul Sabu. Care e Se nervos de enervează pe de pe foaie. foaie. Care e nervos de pe foaie. Doar la open mic-uri, nu? Dar luat pe mic-ul, să nu credeți că e La nervos de pe spectacol. foaie. La n-are show foaie. nervos din cap. E nervos live. Vreau să zic că e ok să le zici la oameni, să întrebi chestii ca să spună în comentarii, că după aceea proștii chiar răspund. Și Fraierilor. fraierii chiar răspund și după aceea să fac engagement gratis. Și ai ruined, acum nu o să comenteze nimeni. Acum trebuie să dăm bani la Google. Voi ce ziceți? Ziceți în Merge? comentarii, da, Dacă rugăm pe oameni să comenteze, merge? Ce părere aveți? Are vreo noimă. Și dacă vreți să nu vă mai rugăm, scrieți-ne acolo. Că... Da, dacă vreți să nu vă mai rugăm... Bă, am postat la mine la Flora și Faima, cred că am postat un episod și am scris că dați like dacă vreți să continui și dacă nu, trimiteți-mi 100 de lei sau mai știu ce. Ți-o trimis cineva? Nu. Doamne, ce amuzant. Și de am continuat să fac.
Da, te-ai lăsat până la urmă. Da, cred că era mai amuzantă gluma, dar nu mi-am amintesc eu bine. Dar da, m-am lăsat până la urmă pentru că n-am mai avut studio, că s-a mutat Mircea Bravo de acolo și eu, care eram parazit la el la studio, n-am rămas și eu fără. Fără studio. Nu te-o lăsat să-i parazite studioul nou. Sau nu s-o Studioul nou e casa lui, dar... Păi de aia. Deci nu. Dar vreau să zic că mi se părea foarte amuzant. Pentru cine nu știe, eu am avut emisiune la Meda Flora și Faima copii după Sigur Between Two știu Ferns. toți. Și că ai fost Faima. L-ați văzut pe Costin final la umor. Bă, nu? Paul, Bă, ți se pare că are destulă stimă de sine încât să te mai iei de el? Bă, Uită-ți la el. un pic. Și eu, știi ce, eu o să continui prin hate, prin flăcări o să merg aici, pe jar încins. Să zic că povestea plângând. Și emisiunea asta se filma în studioul la Mircea Bravo, unde avea Mircea Bravo studio, e la ultimul etaj a unei clinici. A unei clinici. Și jos mureau oameni acolo de Nu, era clinică de aia privată cu analize și nu moare nimeni acolo. Ok. Și se numea OK Medical. Câtă stimă de sine să n-ai? Da, bineînțeles am făcut cu toții gluma când am aflat că OK Medical, că e doar OK și nu știu ce. Și mi se părea amuzant pentru că eu tot chemam tot felul de comedianți acolo ca să vină la emisiunea mea. Și îmi imaginam cum fiecare comediant intră acolo și face gluma de rigoare, știi, de excepție. Vine acolo și face că să română, aici e clinica și face da, OK Medical. Fă-ți gluma. Și imaginam cum ar trebui excepție. Și dacă nu fac gluma, nu-i lasă să treacă, știi? Da. Acolo și o trec la registru. Cred că așa boală pe comedianța ăia de la OK Medical, cred că așa se bucură că... Aveau boală de la clinică. Da. Prosturi. Și nu te simțeai ciudat că ajungeau oamenii acolo în fața unei clinici și erau pe unde mă cheamă ăsta să filmez? Da, și era la ultimul etaj, în ceva cameră mică. E ok, e o cameră ok. Dar era foarte random că era într-o clinică. Bă, eu cred că o găsim Mircea Bravo ușa deschisă acolo din greșeală și au zis, și-o parcat studio acolo până a venit cineva și eu zis să se mute. Că... Și a rămas fără studio că l-a descoperit un doctor la un moment dat de la clinică studio și face că, domnul, dar ce v-a spus aici, că nu-i voie? Și face ceva, ioi, că nu stau, că nu-i voie. Deci clar nu plătea chirie și l-au găsit acolo. Da. Și a venit bunica să zis că, Mircea, bă, dar tu unde ți-ai pus aici? Ți-ai făcut studio la clinică unde mor oameni. Vai. O să tai bucata asta de podcast. O să o atașez într-un e-mail și o să o trimit în iad. iad@office.com. O să o punem la înmormântarea ta ca să fie mai puțin triști oamenii. Stai, ce? O să se bucure că meritai o să fie mai mori. triști. Ok. Da, o să fie îndurerați că au experimentat faza asta. Eu să l-am Să-ți explic gluma? Da, cred că mie mi-au expirat cuvintele de zis în podcastul ăsta, așa că o să renunț. Eu n-am niciun subiect. Surprinzător. Mai zine de cripto, Paolo. Mai scăzut-o, mai crescut? Ce se mai întâmplă? Și cripto e trist. E trist. Nu mai ești mai chiar Bitcoin, nu. Are forma așa, de față tristă? Da. De potcoavă. De potcoavă întoarsă. Mie îmi place foarte mult când cresc criptomonezile. Și dacă ar fi să cumperi o criptomonedă acum, pe care ai cumpăra-o? Care-i? Matic, Polygon. Nu, avem și conturi financiare aici la podcast. De ce? Șmecheră. Ați auzit-o pentru prima oară aici. Ei, cumva se folosește cu Ethereum și Ethereum e cea mai folosită criptomonedă și atunci de ce să nu cumperi direct Ethereum? Că ăsta e mai mic și are șanse să crească mai mult. Că Ethereum o să crească numeric mai mare, dar procentual se cam dublează, triplează sau ceva, dar astea care sunt mici pot să crească de 100 de ori, știi? Deci există criptomonede. Monede. Există criptomonede pe care le poți cumpăra numai cu Ethereum, care e altă criptomonedă? Nu. Se folosește cu Ethereum, dar... Da, există și care, dar asta... Moneda lui Dan Diaconescu merită să o cumperi. Da. De Bitcoin-ul. Foarte. Da. Vine pizza. Nu știu, dar e catering oricum. Moneda lui Dan Diaconescu. Bă, dar își face monedă incredibilă. În primul rând, sigur e super greu și foarte scump și în al doilea rând, dacă chiar îi găsești o utilitate, ține. Gen, dacă faci un streaming service pe care chiar pui chestii ok. E complicat. Eu m-am plictisit. Să-ți faci o monedă. Andreea, nu mai zic că te-ai plictisit când vorbesc cu oameni.
Dar despre ce vorbesc oamenii? Despre Da. ce vorbim? Adică Criptomonede. serios. Nu mai zi în propriul tău podcast că te-ai plictisit. Și eu am Păi zis m-am că m-am plictisit. plictisit. Păi, trebuie să-ți explici. Păi m-am plictisit, Trebuie dar să e se un explice. subiect, Bă, în adică primul nu rând, e nu mai ok mergeți la pentru psiholog, toți. că tot vă dă impresia că e ok să vă validați tot felul de sentimente. Bă, dar efectiv vorbeau doar ei și la început vorbeai doar tu. Păi Efectiv. da, Sutina rândul meu de vorbit și acum Unde e rândul e lor să vorbească despre fotbal, cred că vorbeați eu. Nu, am 4 subiecte, deci nu Unde ai Dar au văzut tu luat-o conversații? prea departe, au mers prea departe Dar unde ai cu văzut tu discuția asta. conversații care vorbesc toți 4 oamenii Nu, deodată? nu toți 4 deodată, dar ați dus-o mult prea departe. Bă, Andreea, Trebuia bârfim? Așa, nu știu. Să bârfim? Vrei să bârfim? Ce vrei să bârfim? Zi. Nu. Din stand-up românesc. Zi ce-o mai făcut micuțul. Zi, mă, că tu ești acolo cu ea. nu, Unde nu te mai duci în turneu? că nu mă duc niciunde în turneu, dar... Nu vezi? Curăț cu unghiul ăsta din suflet. Ce porcărie, mă. Dar ce ai, mă, cu unghiul ăsta? Lasă oamenii să-ți vadă Păi- fața și tristețea. The worst. Păi tu, Bă, dacă nu vrei să-ți vadă tristețea, nu mai fi trist. That's actually good Bă, advice. stop being sad. Cine a făcut citat de la cu Paul Sabu, Bit cu noi șmecher, să facă și cu... Dacă nu mai vrei să-ți vadă oamenii tristețea, nu mai fi Mulțumim. trist. Dar cine? Nu tu ai făcut Da, aia? mă bucur că a Nu. repetat, dar putea să dea în spate să vadă. O făcut asta, vedea, bă, lucrează destul omul, Și și are eu, da. treabă, lasă. Nu știu, ceva om Și a ok. făcut acolo. Prieten Asta de-a e- lui, prieten de-a lui Băcea. Cât E mai amuzant atunci. Credeam că tu ai făcut și lăsa comentarii. Nu, că era un pic Nu, lame nu. să ne facem singuri. Nu. Era lame să ne facem singuri meme cu noi Presupunea și să ne să... reuităm la podcast, să știm ce am vorbit. Cred că ne facem deja. Un prieten de-a lui Băcea, Olaf Daniel Vasile. Shout out! Ghiciți care Nu. dintre numele astea Facem. nu-i numele lui. Hint, nu Vasile. A, Vasile, clar, e, da. Facem o incursiune cu podcastul lor. Hei! Copyright. Oh, ne dă copy strike, Da. Paul Socol. Nu, YouTube-ul, care poți. Da. Ce Ai văzut că îți dă copy strike pe video care sunt unlisted? Dacă Da, ai o și melodie privat. și privat Da, da. și ăsta și îți dă Păi copy și strike. normal, că dar unlisted tot poți să-l... În caz că îl monetizezi, ăla Bă, unlisted, cât ceia e? 10 care se uită, Dar fac nu bani. în caz că îl monetizezi, pur și simplu nu poți să share-uiești tu munca al cuiva așa sanchi. Nici cu o singură, da, corect. Păi evident. asta e, adică nu Că că poți să- lasă făcutul de profit, eu nu pot să iau muzica cuiva nici să o dau gratis, că nici asta nu e ok. True că ai putea, tehnic vorbind, să iei linkul respectiv Da. care e unlisted și să-l postezi undeva și după aia Da. intră lumea de pe link și uite. Da. Adică m-am gândit tu la asta. dacă ți scoate un special, Cum ți-ai Până răspuns acum. singur la să întrebare? zicem că tu scoți un special Poți să faci asta în cap. prin reducere la absurd, care costă bani, nu ți-ar conveni să-l pui nici gratis pe net. Adică și dacă eu nu fac profit, ție tot nu-ți convine că oamenii se uită în munca. Da, evident, normal, că mi-ar plăcea Bine. să-l cumpere. Sincer, dacă ajungi la nivelul la care să-ți pirateze lumea special-ul, you made it. Bă, da, și în al doilea rând, eu din câte văd, majoritatea specialurilor scoase în România sunt cam spuse pe YouTube. Mhm. Cred că Cu câteva mici au fost pe excepții. Nu cred că diverse scoate platforme, da. nimeni banii pe specialurile puse de România. Adică Mici excepții. Bă, Are, trebuie să fie ceva are excepțional. Costel, Avea unul- Costel, unul- nu avea și Dan Badea și sau mic. nu, deci are așa, Costel special, l-am cumpărat, l-am văzut, fine. Borde are unul, dar după aceea l-a pus gratis pe YouTube. Și Până la urmă, Micuțu. Gherghe și-a pus unul pe Antena Play și după aceea l-a pus gratis pe YouTube. Și Micuțu are unul pe care am tot încercat să-l cumpăr și nu pot, pentru că nu-l mai găsesc nicăieri. Știu că este de cumpărat, dar l-am tot căutat. eu, dar nu știu Da? dacă mai e accesibilă platforma. Păi asta e problema, că eu chiar am vrut să cumpăr specialul Micuțu și nu l-am găsit nicăieri de cumpărat. Deci Micuțu, dacă te uiți, eventual trimite-ni-l pe gmail.com/ardeleneși. Da, așa funcționează mâinile. Nu te vezi în piața de vechituri, dacă nu e ceva băiat cu un parpalac, băiatul vrea un podcast, Da, un special. eu chiar de aș vrea să Micuțu. văd specialul lui Micuțu, că era super mare hype când a apărut. Da, sigur. Acum câți ani au fost asta, bă? 4-5. Dar pe cum să Da, mai fi cam așa. auzit materialul Ok. dacă l-ai văzut, dacă era acum 4-5 ani, Păi o fi fost la Cluj cu el. cât de des... Da, dar trebuie să fi fost să-l vezi. Eu nu l-am văzut niciodată pe Micuțu până când... Voi l-ați văzut vreodată? Până Până v-ați nu apucat m-am de apucat stand-up? de stand-up, nu, Nu. dar Nu. cred că numai pe Bordea îl văzusem Oh, bă. mai de mult. Mă rog, și Nicu Bendea și Dan Badea în același show, toți. Da, și eu Nicu Bendea. Eu m-am apucat Da? târziu. Da. Cred Adică că na, ești... Nicu Bendea cred că e și primul stand-up, că l-am văzut vreodată live, dar nu țin minte dacă a fost el sau Sergiu și Andrei, că pe vremea aia făceau Sergiu și Andrei. Da, era o chestie. Sergiu era cu Andrei împreună, nu cu Toma, pe vremea.
Nu, Sergiu cu Toma de la început. Da. Da. Ok, Ce atunci în vorbești? perioada aia era briefing cu Andrei. Când a fost la Era o radio, nu relație atunci deschisă, da. a început. Și acum mai Rusu și Andrei. Pe care eu nu știam de stand-up și de fenomenul de stand-up și m-am dus la ei pentru că știam de la sector 7 și am zis, eu efectiv m-am dus la show la băieții de la sector 7 și erau ei doi și Costel. Dar nu și Costel. știai conceptul de stand-up în general? Nu mai văzuse stand-up la... Asta e că nu știu dacă văzuse Un Nicu special Bendea sau- sau nu înainte, dar eram în liceu, eram a 9-a sau a 10-a și nu prea știam de stand-up și așa, dar știam de sector 7 și îmi plăcea. Păi dacă era nu așa 10 nu era de mult timp. Da, cu vreo Și în ce clasă erai când ți-a arătat Piti Ei, primul 4, 5, special 6, 7 al ani. lui C.K.? Piti un Nu prieten mai de-a țin lui, minte. tot așa alt După podcast. tot erai... a 9-a, a 10-a. Dar Holy shit. cred că după ce am văzut niște stand-up live, mi-a arătat el stand-up în engleză. Și după aia te-ai îndrăgostit și așa ai început să... Zine, cum te-ai apucat de Nu, stand-up? a fost perioada mea de fermă, între 11 și a 12 ani, în De care ce? doar am locuit la o fermă între 11 și a 12 ani. Și acum le spui? Da, și a fost o Deci perioadă în timp de care 3 ani. a fost o perioadă în care am lucrat la o fermă în nu vreau să zic Comuna Râșca, care Vai, ce Claudiu- prost e. Da, am lucrat la o fermă și făceam fânul, duceam vacile la păscut. În Comuna Râșca, care a fost cel mai mare cartof pe care l-ai găsit? Uite, bronz, ce fân. Da. Dacă faci fân, ai bronz. Și era un tractor care îmi plăcea foarte mult. Dar Nu era meu. nu te-a plăcut înapoi. Nu, tractoarele n-au sentimente. Stai un pic, tu ai locuit la o fermă. Cât timp ai locuit la o fermă? 11 așa 12, deci 2 ani. Și făceai naveta? Și ai... Nu, Vedeai dar... pe cal. Mă fut Nu, în el nu, podcastul, tractorul, sunt nu. curios acum. Stai, Bă, mă, evident glumește. Ce A, tu nu glumeai, tu erai in on the joke. pot să Că cred? locuiam la o fermă. Bă, dar eu eram curioasă cât de departe poți să Nu duci. mă mai păcăli. Așa aș fi vrut să o fi jucat. Aș fi vrut Eu așa... credeam că tu o jucai. Eu chiar credeam că o jucai. Bă, unde mai Bă, ce văzut să joc handicapat. așa de bine? Cum? Nu am jucat, ești prost și mi-e foame. Of, dar eram așa curioasă să Bă, văd cât de departe 23 poți de să duci. minute. Bun, mergem să mâncăm Cinstit, pizza. Mere să Că- mâncăm pizza, eu chiar... Morții tăi. Da, nu uitați să ne dați like, share, subscribe, nu opriți încă lea. Nu uitați să ne dați like, share și subscribe și să veniți la show-uri și să... Atelier în fiecare veniți la duminică, show. exceptând acum când avem luni, e complicat. Da. Vedeți pe Facebook. Seară faină și poftă bună. Alte chestii pe care au copyright am stare. Vestea proastă e că s-a oprit camera la un moment dat. Yet again. Înainte de singura chestie amuzantă, Înainte de singura chestie. mă trebuia să o punem pe Alexandra să se ta, nu e normal să dureze. încălzește. Așa,